Hai să facem încă un episod. Nu știu, n-am mai văzut, l-a luat Fierbit. Când pe ăla, pe Celentano, nu știu dacă a făcut. Să vin un poporar la Celentano. Bine, mai ce frumos. Să fie 2-0. Și poporar. Ce pupe acolo? O sticlă. Ăla, păi să mă cheamă o sticlă. Ăla, mă cheamă o sticlă. Aici, pupe, nu știu, eu aș îmbrăca pornul așa. O bubă. Ăla ce, bubă, bă, nu pot să mă gândesc, ar trebui după și mereu. Ce le întâlnă, ce le ce? Am auzit, de la asta, am auzit, că e stat pe sus la barză. Da, am auzit. De ce? Ai vrut să vezi pișatul? Nu, am vrut să văd cuibul. Cu cuibul? Celentano, PTB. Cum arăți melodia? Iar ai luat o mână, zice ăla. Deci, îți place să iei mâini. Deci, ești masturbagiu. Mai mâncagiu. Care sputeți? Pare că incipient. Cumva. Să zic așa. Avea. Să cred. Dacă îmi pare noi. Ia, cum faci tu așa? Cum faci tu? Ce ăsta? Uite așa. Cum o duci? O duci. Da, o duc greu. Ia uite cum o duc. Greu. Și curge și te unde. Dar ce fainioară. De la, nu vrei să te ung și eu. Ce qualifioară. Qualifioară. Ce e? E ceva? Îți crește făcii protocol. Te faci gurile. Cum ai câini, mă, domnule? Gorilă care face de aia. Așa fac? Da.
Vrei să ceva? Faci așa? Aaaa! Da, nu. Eu vreau să fac așa. Deci doar să te caci, că dacă ai de ăsta, e ca și cum te-ai căcat. Da. Atâta pot eu. Atât abracadabra, atâta fac eu pot. Să poc, poc. Ăla doar poc. E dragostea mea, zice ăla. Și ăla, bă, de ce face așa ceva? E de-aia, bă, să vezi cum se întâmplă lucrurile alea. Deci ce faci ăștia pe bot? Păi tu n-ai fost pe bot? Și la antrenamentul ăla, băi, nu mi-am lăsat pe bot, mamă. Dar tu zici, bă, eu ca să înțeleg că sunt la modă. Tu nu-i la modă. Dar nu? Dar trebuie să fii demodat. De ce? De deci, e bine că ești dependentă. Că ne putem băga cum asta. Stai să mă gândesc. Cum spuneam, dacă n-ar fi să nu începeam.